domnul Soru? Foarte frumos mi s-a părut. Îmi pare rău că mă despart de Eba, dar sper să avem o seară frumoasă mâine la discotecă și poate eventual să-i găsesc un partener. Vă e dor de soție? Mecando, drept să vă spun. Ce faceți la final? Țineți și capra, vine și soția? Nu, cred că capra eu dau lui ginele și eu iau soția. Conform concursului. Cum vi s-a părut campania? Suntem aproape de finalul ei. Ce vi s-a părut cel mai greu? Cel mai greu, ce să spun așa, mi s-a părut cam totul așa, pentru că e pentru prima dată când mă ocup de o capră, în viața mea n-am avut, dar acum sper că la a doua, a treia capră o să meargă mai bine. Nu? Cel mai hazliu? Ce mai hazliu? Sau în limbajul nostru cel mai zu? Ce să spun? Cel mai nu? Când s-a urcat capra singură în taxiu.